Așa de luni de dimineața m-a trezit și pe acolo iar ciripitul ăsta la pulă. Se postează pe IG, ce că are fapte, dar n-am auzit mai nimic. Ce că este vontai, eu n-am auzit mai nimic. Ce că are arme, dar n-am auzit mai nimic. Are Thomason și îmi zice că mă vrea. Are îmi dă poză cole cu pista. Nu putem să atinge, îmi dau să încerc. O să te am cu aia, o să-ți dăm pun piept. Eu mă piși pe ea, pe ce? Pe zonii tău. Eu mă piși pe ea, mă piși pe mă cu tău. Tu vorbești mult, cu ai promis că te mult. Mai mănâncă ceva, mănâncă mai mult. Mă jur că vin după voi. Unde să vin, că nu dau deloc de mult. Te-a refuzat una, mie-mi suge pula. Și că ne băteai pe stradă, ne salutai. Băi, scarcasă că s-ar putea să trag la cap. Că scarcasă că s-ar putea să-ți dau în cap. Mie nu-mi pasă de nimic. Poate îți dau dis, poate te fac și un plic. Fugi după noi, Maxim, ești fugărit. N-ai fugit deloc pentru că nu te-am găsit. Ești un gras prost, să auzi numai cu host. Poți pleca de aici cu aid, poți să te duceți la